Te-ai întrebat vreodată de ce, în ciuda eforturilor tale constante, unele lucruri par să rămână blocate în viața ta? Poate că problema nu stă în acțiunile tale, ci în energia subtilă care te înconjoară în fiecare zi. Imaginează-ți că te trezești dimineața, pășești în baie și, în loc să privești doar propriul chip în oglindă, ești întâmpinat de cuvinte care îți transformă energia, îți deschid inima și îți luminează ziua încă de la primele momente. Oglinda nu este doar un obiect care reflectă imaginea noastră fizică. În tradițiile vechi, ea a fost considerată un portal între lumi, un instrument magic care poate amplifica intențiile și poate transforma energia. Când privim în oglindă, nu vedem doar chipul nostru, ci și sufletul nostru, intențiile noastre profunde și potențialul nostru încă nemanifest. Cuvintele pe care le scriem pe oglindă nu sunt simple litere. Ele devin mantre vizuale, mesaje care pătrund direct în subconștientul nostru, programând mintea și inima pentru transformare. De fiecare dată când privești în oglindă, aceste cuvinte îți vor reaminti de puterea ta interioară, de capacitatea ta de a crea schimbare și de frumusețea călătoriei tale spirituale. În următoarele 7 zile te invit să experimentezi această practică străveche, adaptată pentru viața modernă. Vei descoperi cum simplul act de a scrie cuvinte de putere pe oglindă poate declanșa o cascadă de transformări pozitive în viața ta. Vom explora împreună atât tehnica propriu-zisă, cât și fundamentele spirituale care o susțin, precum și modul în care această practică poate elimina blocajele energetice care te-au ținut pe loc. Nu este vorba doar despre afirmații pozitive sau despre gândire optimistă. Este vorba despre crearea unui spațiu sacru, în care tu și reflecția ta puteți dialoga zilnic, despre transformarea banalului act de a te privi în oglindă într-un ritual de reconectare cu esența ta divină. Când cuvintele de putere se îmbină cu propria ta imagine, se creează o alchimie magică ce poate dizolva vechile tipare și poate deschide porți către noi posibilități. Ești pregătit să descoperi ce cuvinte trebuie să scrii pe oglinda ta pentru a vedea schimbări profunde în doar 7 zile? Să începem această călătorie împreună, pas cu pas, cuvânt cu cuvânt, transformare cu transformare. În munții îndepărtați din Tibet, trăia odată un bătrân înțelept pe nume Tenzin. Barba lui albă și ochii pătrunzători reflectau deceniile de meditație și înțelepciune acumulată. Oamenii veneau din sate îndepărtate pentru a-i cere sfatul, căutând soluții la problemele lor, de la boli fizice până la frământări sufletești. Într-o zi, o tânără pe nume Mei a urcat muntele pentru a-l întâlni pe Tenzin. Viața ei părea să fie într-un impas perpetu, relații eșuate, probleme financiare și un sentiment constant de nemulțumire. "Maestre," a spus ea, "am încercat totul. Meditație, rugăciune, fapte bune. De ce nu se schimbă nimic în viața mea?" Tenzin a zâmbit blând și, în loc să-i răspundă direct, a condus-o într-o mică încăpere din colțul templului. În centrul camerei se afla o oglindă veche, cu ramă din lemn sculptat, acoperită cu un văl subțire. Cu un gest delicat, înțeleptul a îndepărtat vălul, dezvăluind oglinda. Pe marginile ei erau inscripționate cuvinte în sanscrită veche. "Privește," i-a spus el lui Mei. "Ce vezi?" "Mă văd pe mine," a răspuns ea, confuză, "și niște cuvinte pe care nu le înțeleg." "Această oglindă este mai veche decât mine," a explicat Tenzin. "A fost creată de maieștri care înțelegeau puterea cuvintelor și a reflecției. Cuvintele de pe margine spun: ceea ce privești cu atenție devine realitatea ta. Ceea ce rostești cu intenție devine adevărul tău." Tenzin i-a oferit lui Mei un creion special și i-a cerut să scrie pe oglindă, în centrul ei, calitatea pe care și-o dorea cel mai mult în viață. "Pace," a scris Mei cu mâna tremurândă, privind cum cuvântul se suprapune peste propria ei imagine. "Timp de 7 zile," a instruit-o înțeleptul, "vei privi acest cuvânt suprapus peste chipul tău, dimineața când te trezești și seara înainte de culcare. Nu doar îl vei citi, ci îl vei simți, îl vei respira, vei deveni una cu el." Sceptică, dar disperată să găsească o soluție, Mei a acceptat provocarea.
S-a întors în satul ei cu o oglindă mică, dăruită de Tenzin, și a scris cuvântul pace pe ea. În prima zi s-a simțit stângace privind cuvântul și propria imagine. În a doua zi a început să simtă o ușoară schimbare în respirație când privea oglinda. În a treia zi a observat că gândurile negative erau întrerupte de amintirea cuvântului scris. În a patra zi a început să vadă situații dificile prin prisma păcii interioare. În a cincea zi, oamenii au remarcat o schimbare în comportamentul ei. În a șasea zi, conflictele din jurul ei păreau să se dizolve. Iar în a șaptea zi, May a realizat că transformarea nu venise din exterior, ci din modul în care ea însă își percepea și aborda viața. Când s-a întors la Tenzin, bătrânul a zâmbit recunoscând strălucirea din ochii ei. "Acum înțelegi," a spus el. "Oglinda nu ți-a dat ceva ce nu aveai deja. Ți-a arătat doar ce ai uitat că există în tine. Cuvintele pe care le scriem pe oglindă devin semințe plantate în grădina minții noastre, iar atenția noastră le udă zilnic până când înfloresc în realitatea vizibilă." "Dar de ce 7 zile?" a întrebat May. "Pentru că 7 este numărul transformării complete," a explicat Tenzin. 7 zile pentru crearea lumii, 7 chakre în corpul uman, 7 note muzicale. Ciclul de 7 zile permite energiei să penetreze toate nivelurile ființei tale, de la cel mai fizic până la cel mai spiritual. May a înțeles atunci că simpla practică de a scrie un cuvânt pe oglindă și de a-l privi zilnic fusese mai puternică decât toate eforturile ei anterioare combinate. Nu pentru că era magică, ci pentru că fusese consecventă, intenționată și prezentă în transformarea sa. Acum că ai înțeles puterea acestei practici, hai să explorăm împreună cum poți implementa acest ritual de transformare în viața ta de zi cu zi. Vei avea nevoie de câteva lucruri simple. O oglindă pe care o folosești frecvent, de preferință cea din baie, unde te pregătești dimineața. Un marker care poate fi șters de pe sticlă și, cel mai important, intenția ta sinceră de transformare. Pasul întâi este să alegi cuvântul sau fraza potrivită. Aceasta nu trebuie să fie complicată sau elaborată. De fapt, cu cât este mai simplă și mai rezonantă pentru tine, cu atât mai puternică va fi. Poate fi un singur cuvânt precum pace, abundență, iubire, sănătate sau o frază scurtă precum sunt destul, atrag miracole, viața mă susține. Alegerea ta trebuie să reflecte ceea ce simți că lipsește cel mai mult din viața ta în acest moment sau calitatea pe care dorești să o amplifici. Pasul al doilea este scrierea propriu-zisă. În liniștea dimineții, înainte de a începe agitația zilei, ia markerul și scrie cuvântul ales în centrul oglinzii. Suficient de mare încât să fie vizibil, dar nu atât de mare încât să-ți acopere complet reflecția. Scrierea ar trebui făcută cu intenție clară, ca un act sacru. Nu te grăbi. Respiră profund și simte semnificația fiecărei litere pe măsură ce o trasezi. Pasul al treilea implică ritualul zilnic. De 2 ori pe zi, dimineața când te trezești și seara înainte de culcare, petrece 3 minute privind cuvântul și propria ta reflecție în oglindă. Nu este vorba doar despre a citi cuvântul, ci despre a-l absorbi, a-l integra în ființa ta. Privește-te în ochi și respiră cuvântul, imaginându-ți cum energia sa pătrunde în fiecare celulă a corpului tău. Pe măsură ce trec zilele, vei observa subtile schimbări în percepția ta. În prima și a doua zi s-ar putea să te simți puțin stângaci sau sceptic. Este normal. Continuă practica. În a treia și a patra zi, ai putea observa mici sincronicități, situații, întâlniri sau gânduri care par să rezoneze cu cuvântul tău. Acordă-le atenție, dar nu te atașa de ele. În zilele 5 și 6, s-ar putea să observi schimbări mai profunde în modul în care răspunzi la provocări sau în energia generală care te înconjoară. A 7-a zi este deosebit de importantă. Este ziua integrării, când ceea ce a fost separat devine unificat. În această zi, privește-te în oglindă mai lung, poate 5 minute în loc de 3, și permite-ți să simți recunoștință pentru călătoria ta de 7 zile. Observă cum te simți diferit față de prima zi. Observă micile transformări în expresia feței tale,
în strălucirea ochilor tăi, în energia corpului tău. După cele 7 zile poți alege să ștergi cuvântul și să începi un nou ciclu cu un cuvânt diferit? Sau poți continua cu același cuvânt pentru încă 7 zile, pentru a adânci transformarea? Ascultă-ți intuiția. Ea îți va spune ce ai nevoie în continuare. Este important să înțelegi că această practică nu este despre schimbări magice peste noapte. Este despre reprogramarea subconștientului tău, despre alinierea intenției tale cu energia universului, despre crearea unui spațiu sacru pentru transformare personală. Schimbările pot fi subtile la început, dar vor deveni mai profunde și mai durabile pe măsură ce continui practica. Fiecare privire în oglindă devine astfel un moment de reconectare cu sinele tău autentic, o reafirmare a puterii tale creatoare, o aliniere a intenției tale cu fluxul universal al vieții. Prin acest simplu ritual zilnic, începi să devii conștient creator al realității tale, nu doar un observator pasiv al circumstanțelor. De ce funcționează această practică atât de profund? Pentru a înțelege acest fenomen, trebuie să explorăm natura energetică a oglinzii și puterea vibratorie a cuvintelor. În numeroase tradiții spirituale, de la budism la alchimia occidentală, oglinda nu este considerată doar un obiect fizic, ci un instrument energetic puternic, care captează, reflectă și amplifică energia. Din perspectivă cuantică, tot ce există în univers este, în esență, energie vibratorie. Corpul nostru, gândurile noastre, emoțiile noastre, toate vibrează la frecvențe specifice. La fel și cuvintele. Fiecare cuvânt poartă o amprentă energetică unică, o vibrație care rezonează cu anumite aspecte ale realității. Când scriem un cuvânt precum abundență, iubire sau pace pe oglindă, creăm un câmp vibratoriu specific în spațiul nostru personal. Oglinda, prin natura sa reflectoare, acționează ca un amplificator. Ea nu reflectă doar lumina fizică, ci și energia subtilă. În tradițiile orientale, acest concept este cunoscut sub numele de Ki sau Prana, forța vitală care animă toate lucrurile. Când privești în oglindă, nu vezi doar imaginea ta fizică. Intri într-un schimb energetic profund cu propria ta esență. Imaginează-ți că fiecare celulă din corpul tău este un mic receptor energetic. Când te privești în oglindă și observi cuvântul scris suprapus peste imaginea ta, aceste celule încep să rezoneze cu vibrația cuvântului. Este ca și cum ai acorda un instrument muzical la o anumită notă. Cu fiecare zi care trece, această acordare devine mai precisă, mai profundă, până când întreaga ta ființă vibrează în armonie cu energia cuvântului ales. Ciclul de 7 zile are o semnificație profundă în acest proces. 7 reprezintă un ciclu complet de transformare în multe tradiții spirituale. Avem 7 zile ale săptămânii, 7 chakre principale în corpul uman, 7 culori în spectrul vizibil. Fiecare zi din acest ciclu corespunde unui nivel diferit de conștiință și unui aspect diferit al ființei tale. Prima zi activează conștiința fizică, cea de-a doua zi lucrează cu energia emoțională, a treia zi stimulează mintea rațională, a patra zi deschide inima, a cincea zi activează expresia autentică, a șasea zi trezește intuiția, iar a șaptea zi conectează cu dimensiunea spirituală. Astfel, după un ciclu complet, transformarea a pătruns în toate straturile ființei tale. Există și o explicație neurobiologică pentru eficiența acestei practici. Creierul nostru procesează informația vizuală într-un mod special atunci când aceasta este asociată cu propria noastră imagine. Neurologii numesc acest fenomen recunoașterea de sine și au descoperit că activează zone specifice în creier legate de conștiința de sine și identitate. Când vezi un cuvânt suprapus peste propria imagine, creierul tău creează o asociere puternică între acel concept și identitatea ta profundă. Mai mult, dimineața și seara, momentele recomandate pentru această practică reprezintă praguri între stări diferite de conștiință. Dimineața, mintea ta este încă receptivă, proaspăt ieșită din starea de somn și vis. Seara, mintea începe să se relaxeze, pregătindu-se pentru trecerea în subconștient.
Aceste momente de tranziție sunt ideale pentru reprogramarea tiparelor mentale profunde. În tradițiile spirituale din întreaga lume, oglinda a fost folosită ca instrument de divinație, protecție și transformare. În Feng Shui, plasarea oglinzilor în anumite locuri poate redirecționa și amplifica energia Qi. În șamanismul siberian, oglinzile erau considerate portaluri către alte dimensiuni. În alchimia occidentală, oglinda magică era un instrument esențial pentru transformarea spirituală. Când scrii un cuvânt pe oglindă și îl privești zilnic, creezi propriul tău ritual alchimic. Transformi energia invizibilă a gândurilor și intențiilor tale în realitate vizibilă. Nu este o coincidență faptul că, în multe limbi, cuvântul pentru a reflecta se referă atât la funcția oglinzii, cât și la procesul de gândire profundă. Când te privești în oglindă, reflectezi asupra ta însuți, în sensul cel mai profund al cuvântului. În călătoria ta de 7 zile cu oglinda, este posibil să întâmpini rezistențe și blocaje interioare. Acestea sunt normale și, de fapt, fac parte din procesul de transformare. Conștientizarea lor este primul pas spre depășirea lor. Hai să explorăm cele mai comune obstacole și cum să le traversezi cu grație. Primul și cel mai frecvent blocaj este scepticismul. Cum poate un simplu cuvânt scris pe oglindă să-mi schimbe viața? Această îndoială este naturală, mai ales în lumea noastră materialistă care valorizează dovezile concrete. Amintește-ți că nu ceri oglinzii sau cuvântului să facă magie. Creezi un instrument care îți permite să te reconectezi cu propria putere interioară. Scepticismul se dizolvă prin experiența directă. Continuă practica pentru toate cele 7 zile, chiar dacă mintea ta critică o contestă. Al doilea blocaj comun este nerăbdarea. Trăim într-o eră a gratificării instantanee, iar dorința de rezultate imediate este puternică. S-ar putea să te trezești în a 3-a zi întrebându-te: de ce nu s-a schimbat nimic încă? Transformarea autentică este rareori spectaculoasă. Ea se desfășoară subtil, în straturi. Fii atent la micile schimbări în percepția ta, în răspunsurile tale emoționale, în sincronitățile din viața ta. Transformarea profundă necesită timp pentru a pătrunde în toate nivelurile ființei tale. Un al 3-lea obstacol este inconsistența. S-ar putea să uiți să practici ritualul dimineața când te grăbești spre serviciu sau seara când ești obosit. Aceasta întrerupe fluxul de energie și reduce eficacitatea practicii. Pentru a evita acest blocaj, asociază ritualul cu activități pe care le faci deja în mod regulat. De exemplu, imediat după ce te speli pe dinți. De asemenea, poți seta o alarmă discretă pe telefon care să-ți amintească. Al 4-lea blocaj se manifestă ca autocritică excesivă. Când te privești în oglindă, tendința de a-ți judeca aspectul fizic sau de a-ți aminti greșelile poate fi puternică. Acest flux de gânduri negative contracarează energia pozitivă a cuvântului ales. Când observi că mintea ta alunecă în autocritică, adu-ți atenția înapoi la respirație și la cuvântul scris. Nu încerca să suprimi gândurile negative. Doar observă-le cu compasiune și apoi redirecționează-ți atenția. Al 5-lea obstacol este alegerea cuvintelor din frică și nu din iubire. Mulți aleg cuvinte bazate pe ceea ce le lipsește. Bani, când se simt în lipsă. Sănătate, când se tem de boală. Deși aceste intenții sunt de înțeles, ele pot întări subtil energia lipsei. Alege cuvinte care te inspiră și te energizează, nu cuvinte care vin din anxietate. Abundență în loc de bani, vitalitate în loc de sănătate. Un blocaj mai subtil este atașamentul de rezultate specifice. Poate ai scris iubire pe oglinda ta, imaginându-ți că o anumită persoană va fi atrasă de tine. Acest atașament limitează potențialul transformator al practicii. Permite cuvântului să lucreze la niveluri mai profunde decât cele pe care mintea ta le poate anticipa. Iubirea se poate manifesta în multe forme surprinzătoare, nu doar în scenariul romantic pe care ți-l imaginezi. În sfârșit, unul dintre cele mai profunde blocaje este frica de propria putere. Paradoxal, mulți dintre noi ne temem mai mult de măreția noastră decât de eșecurile noastre. Când începi să simți transformarea reală, s-ar putea să apară o rezistență subtilă. Cine sunt eu să fiu atât de împlinit, fericit,
Împuternicit? Recunoaște această frică cu blândețe. Amintește-ți că strălucirea ta nu diminuează pe nimeni. Dimpotrivă, inspiră și pe alții să strălucească. Pentru a traversa aceste blocaje, cultivă calitățile de răbdare, perseverență, compasiune față de tine însuți și deschidere. Ține un jurnal simplu al experienței tale, notând observații și sentimente în fiecare zi. Acest lucru te va ajuta să recunoști tiparele și să rămâi ancorat în procesul de transformare, chiar și atunci când te confrunți cu rezistență interioară. În această călătorie am explorat împreună puterea transformatoare a unei practici simple, scrierea unui cuvânt de putere pe oglinda ta și contemplarea lui pentru 7 zile. Am descoperit cum această tehnică străveche poate penetra straturile profunde ale conștiinței tale, reprogramând tiparele mentale și emoționale care ți-au modelat viața până acum. Imaginează-ți acum cum ar fi dacă ai integra această practică în viața ta, nu doar pentru 7 zile, ci ca un ritual continuu de reînnoire și transformare. Cum ar fi dacă, la fiecare ciclu lunar, ai alege un nou cuvânt care să reflecte următorul pas în evoluția ta personală? Cum ar fi dacă, în loc să fii modelat inconștient de mesajele societății și ale trecutului tău, ai deveni creatorul conștient al propriei tale realități? Oglinda nu este doar un obiect, este un profesor, un prieten, un ghid. Ea îți arată nu doar cum te vezi tu, ci și cum te poți vedea. În claritatea reflecției sale, găsește atât realitatea prezentă, cât și potențialul viitor. Fiecare privire în oglindă poate fi o invitație la trezire, la recunoașterea frumuseții și puterii tale interioare. În tradiția budistă, există o practică numită meditația oglinzii, în care practicantul contemplă natura reflectivă a minții. La fel cum oglinda reflectă tot ce apare în fața ei, fără să judece sau să se atașeze, așa și conștiința noastră pură poate percepe experiența vieții cu claritate și compasiune. Prin practica noastră cu oglinda și cuvintele de putere, cultivăm această conștiință reflectivă în viața de zi cu zi. Bătrânul înțelept Tenzin ne-ar aminti că fiecare dintre noi poartă în interior toate calitățile pe care le căutăm în exterior: pacea, abundența, iubirea, puterea, înțelepciunea. Practica cu oglinda nu adaugă nimic nou. Ea doar îndepărtează vălurile care ne-au împiedicat să recunoaștem aceste calități în noi înșine. Ca și cum ai șterge praful de pe o oglindă, permiți strălucirea naturală să se reveleze. Iar tânăra mea ne-ar spune că transformarea reală nu necesită schimbări dramatice externe, ci o schimbare subtilă în percepție, o nouă cale de a ne vedea pe noi înșine și lumea. Această schimbare de percepție creează un efect de undă care, în timp, transformă toate aspectele vieții noastre. Acum când această călătorie se apropie de sfârșit, te invit să începi propria ta experiență cu oglinda. Alege un cuvânt care rezonează profund cu tine în acest moment al vieții tale. Poate fi un cuvânt care îți trezește bucuria, care te centrează în puterea ta sau care te conectează cu viziunea ta cea mai înaltă. Scrie-l pe oglinda ta cu intenție clară și lasă-l să te ghideze pentru următoarele 7 zile. Amintește-ți că nu ești singur în această practică. Generații de căutători spirituali au folosit oglinda ca instrument de transformare. Energia lor colectivă te susține în propria ta călătorie. Și, poate, într-o zi, vei împărtăși și tu această practică cu altcineva care are nevoie de ea, continuând astfel lanțul neîntrerupt al înțelepciunii. Dacă această practică rezonează cu sufletul tău și aduce schimbări pozitive în viața ta, te invit să împărtășești experiența ta în comentarii. Scrie simplu: am ales să-mi transform energia cu înțelepciune și pace. Cuvintele tale pot inspira și pe alții să înceapă propria lor călătorie de transformare. De asemenea, dacă simți că cineva drag ție ar putea beneficia de această practică, împărtășește-i acest mesaj. Uneori, cel mai frumos dar pe care îl putem oferi este un instrument pentru autodescoperire și transformare personală. Începe chiar astăzi. Alegeți cuvântul, scrie-l pe oglindă și permite-i să-ți ghideze următoarele 7 zile. Apoi, revino și împărtășește cum te-ai simțit, ce ai observat, ce s-a schimbat în viața ta.
Fiecare experiență împărtășită devine o lumină care ghidează pe alții pe calea lor. În oglinda sufletului tău se reflectă întreaga frumusețe a universului. Privește adânc, privește cu iubire și lasă acea frumusețe să strălucească în fiecare aspect al vieții tale.